Nicus 96 se lasă de YouTube. Iată filmare. În alte știri, așa, dacă e să vorbim așa între noi, nu știu cât se uită la videoclipul ăsta, dar da, e posibil ca în câteva luni să mă las de YouTube, gen să nu mai postez deloc. De fapt, știți care e chestia? Cred că o să știți cum o să fie chestia asta cu lăsatul meu de YouTube. O să fie în felul următor. Nu o să mai postez absolut nimica, știi? Dar aici, dacă mă opresc, se întâmplă ceva, asta e să vin aici și să mă dau jos. Deci, cel mai probabil, eu nu o să mai fac YouTube în felul următor, nu o să mai postez nimica și voi nu o să vă dați seama că m-am lăsat de YouTube. Și o să ziceți, Gani, unde ai plecat, Gani? Și o să zic că am plecat departe, am plecat pe Marte. Adică dintr-o dată așa, bam, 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 nimeni nimic și am plecat, știi? Și aia a fost. Cam așa intenționez eu să mă las de YouTube, știi ce zic? Pentru că din astea, cu videouri din alea, cu gata, mă las pe nu știu ce, nu cred că merge. Și sincer, în ultimul timp, frate, YouTuber-ul asta mi s-a părut foarte... Da, să mor eu dacă înțeleg ce trebuie să fac pe aici. YouTuber-ul asta în ultimul timp mi s-a părut foarte ciudată, să zic așa, știi? Foarte, foarte ciudățică. Din foarte, foarte multe perspective, știi? Adică toată lumea face aceleași chestii, cel puțin pe Minecraft. Acum nu știu pe alte chestii. Și eu nu sunt aici să vorbesc despre alte chestii, eu sunt aici să vorbesc cu voi despre chestii pe care le știm. Mă, dar ce, dumne, unde... Stați puțin să mă concentrez. Stați puțin să mă concentrez să văd pe unde trebuie să mă duc pe aici, că să mor eu dacă înțeleg. Unde trebuie. Oare trebuie să-l iau pe bărbatul ăsta? Hai mă, vere, mergi și tu mai repede, adevărat. Să-l iau pe bărbat și să mă duc prin ăsta pe aici? Yeah. Da, mă, mâncava-și gura voastră. Mamă, ce viteză a băgat nebunul. Power! Așa. Ce să ziceam, gen, efectiv, cred că toată lumea face cam aceleași chestii. Gen, mi se pare super saturată mi se par super saturate toate chestiile astea cu, cel puțin cu Minecraft, cu toate nebunile, cu gaming în general, știi? Toată lumea face aceleași chestii. Adică nu mai e, nu știu să zic, ceva diferit la YouTuber, ca să zic așa. Gen... Ce greu sper ca Nicus 96 să nu se lase de YouTube, pentru că este cel mai tare YouTuber de Minecraft și o legendă, efectiv. Și când te uiți la câte comentarii sunt frumoase. Vedeți, să montez termopane, că cine... pe Instagram oamenii mă mai întreabă când mai fac diverse Q&A-uri din... Și face YouTube de 12 ani. Ok, cam atât a fost cu videoclipul de azi. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Și noi ne vedem data viitoare.